O bază de salvare trebuie să fie bine construită, din materiale de calitate, să fie capabilă, să spun așa, aptă să adăpostească formația salvamont pe timpul iernii, atunci când vremea este așa cum este. La noi, spre exemplu, aici la 2000, de la 1800 de metri în sus, este climat subpolar. Deci gândiți-vă că sunt aceleași condiții ca și pe cercul polar, de nord sau de sud. Nu trebuie să credem că dacă avem echipament, intrăm într-un magazin, ne-am cumpărat echipament de cap până în picioare, automat devenim și experimentați. Experiența se capătă în ani mulți și nu trebuie niciodată subestimată. Salvarea unei vieți e un cumul de trăiri destul de complex, care în final îți dă o satisfacție care nu poate fi egalată de nimic. Și bineînțeles că ne bucurăm atunci când totul se termină cu bine.